Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vă ridicăm așa, pentru că am fost afară, nici că îmi vine să vin. Am fost și am mâncat ceva, dar aș fi filmat, dar nu mai pot. Și exact. Hai să caut o nume giveaway, că văd că giveaway-urile nu așa. Giveaway. Mic? Se vedea mic. Ce lol? Aha, vă să mai zic acum. Aici? Oh my god! Am uitat, e prea tare. What? Da. Vă las să închei aici episodul. Vă să închei și aici seria. Dintr-o zi pe cauză că nu mai place Growtopia și am să le iau un alt joc. Și jucăm jocuri șmechere și facem videoclipuri șmechere. Poate cu facecam, poate fără facecam. Deși poate nu trebuie facecam. Dar totuși am să punem. Ok, îmi cer scuze. Asta a fost seria. Cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!